Bună dimineața din inima districtului Ikeri-Sheher, aici din Baku, orașul vechi, și astăzi vom schimba puțin specificul de explorare urbană cu explorarea mediilor rurale, pentru că mergem în cel mai izolat sat din Europa, la peste 2500 de metri altitudine, în inima munților Caucaz și la granița cu Rusia, de fapt mai bine zis la granița cu Republica Dagestan, un teritoriu semi-autonom din Rusia. Evident că transportul o să fie o nebunie, vom parcurge șosele montane. Când ajungem în orașul Guba, va trebui să luăm un taxi sau să schimbăm mașina pentru a ajunge în satul cu pricina, care este la vreo 40 ceva de kilometri de respectivul oraș și care s-a deschis spre turism, să zic așa, acum vreo 10 ani, pentru că până atunci literalmente nu erau șosele și oamenii de acolo erau atât de izolați încât vorbeau într-un dialect propriu. Așa că se anunță o zi destul de încărcată. O să am grijă să mă opresc în anumite stații relevante și să vă mai arăt niște elemente de aici, din munții Guba, și să explorăm împreună mozaicul etnic super interesant al acestui sat. Avem de parcurs în jur de 300 de kilometri astăzi, așa că trebuie să ne mișcăm repede. Prima oprire Avtocazal, de unde o să luăm un microbuz către Guba și de acolo ne descurcăm. Tocmai ce am ieșit din orașul vechi și vom începe cu o scurtă plimbare până la respectiva autogară. Revin din microbuz pentru că vreau să ascult puțină muzică și să mă pregătesc emoțional de alergătura care urmează astăzi. Tocmai ce m-am urcat în mașina spre Guba și este goală și simt că trișez puțin pentru că nu sunt într-o matrușca. Ar fi fost mult mai autentică experiența să mut pietrele de la Rinic pe drumurile astea într-o matrușca, dar măcar aici am aer condiționat, deci mă bucur că am ales o opțiune de transport mai faină, vă recomand și vouă, deși de multe ori autenticul se simte mai bine decât fainul. Haideți acum să ne pregătim emoțional pentru un drum de 3 ore. Doamne, deci zici că sunt un sac de cartofi, pur și simplu. Dar vederile sunt destul de nice, momentan e destul de deșertic și cred că mai am vreo 150-200 de kilometri. Și cam asta e prima oprire, deci asta e o stație, de aici încă nu trebuie să schimb, doar că e o oprire de 30 de minute, pentru că lângă se află unul dintre cele mai interesante monumente naturale ale Azerbaidjanului. Sunt la 100 de kilometri de Baku și continui ruta spre Guba. Și nu vreau să vă mai țin de vorbă din stația asta, vreau să o luăm puțin mai în față să vadă ceva incredibil. Tocmai ce am ajuns la Chizi, practic un podiș de la baza munților Caucaz, ce poartă denumirea de Candy Cane Mountains în limba engleză, sau munții de zahăr, munții Acadea, cum ar veni, datorită culorilor incredibile pe care le vedem chiar aici. Nuanțele astea mai roz se datorează conținutului de oxizi de fier din sol, iar dacă coborâm, o să vă mai arăt ceva. Striațiile albe pe care le vedeți aici sunt cauzate de prezența sării. Deci aici e sare adusă de aluviuni și oxizi de fier. Tot ce vedeți aici e format datorită ploilor de la baza munților Caucaz. Și mașina mea va veni în 30 de minute, așa că am tot timpul din lume să alerg pe coclaurile astea. Și o să vă iau cu mine, evident. Așa, și într-un echilibru destul de instabil, sper să nu fie vreo alunecare de teren, tocmai am găsit locul cu cea mai bună vedere, de aici. Și cred că acum trebuie să alerg puțin, pentru că văd că a început lumea să se urce în microbuze, adică să se strângă în microbuze. Să vedem că nu cădem pe aici. Parcurs extrem. Mic update, deci din Guba am luat un microbuz, o marușca, care m-a lăsat într-un sat care se numește Hâlaleh și de aici, din ce am înțeles, lângă parcarea aici la Velas Garden, sau cum se numește birtul ăsta de aici, pensiunea asta de aici,
trebuie să vină un microbuz care să mă ducă spre Kinalig. Așa că așteptăm aici. Sunt singur pe aici, pe stradă. Mai sunt ceva localnici, dar sper să vină. Nu mi-a spus exact la ce oră vine. Strategia mea e să fac cu mâna la orice microbuz trece pe aici. Deci, urați-mi noroc. Totuși, pare destul de circulat. Deci poate am vreo șansă să prind vreun microbuz pe aici. Chestia e că e ora 14 și sper să nu întârzie prea rău. Oh my god, uite o Lada. Sper să nu întârzie prea rău, pentru că vreau și eu să ajung cât încă mai e lumină, deoarece trebuie să-mi găsesc și cazare pe acolo. Și asta o să fie destul de tricky, pentru că nu am nimic aranjat, așa că o să vadă în poartă dacă găsesc ceva pensiune sau hostel pe acolo, vedem. Nu vreau să mă laud. Evident că am găsit un microbuz. Se putea să nu găsesc. În punctul ăsta, cred că deja e talentul meu ascuns să găsesc microbuze. Oricum, până la următoarea oprire, haideți să vă las cu niște mesaje pe care le-am văzut pe Instagram în Munții Caucaz. Plouă! Și noi o ținem lungă. Și o ultimă mică oprire până în satul Kinalig, în acest punct care se numește Eagles Point, punctul vulturilor. Deci la momentul de față suntem la 2200 de metri deasupra nivelului mării, chiar aici în Munții Caucaz, și aici practic ar fi ceva cuib de uli. Asta ar fi practic istoria denumirii locului și o să vă iau mai multe cadre ca să vedeți cum se prezintă. Cam așa arată această vale. Și dacă e să o luăm în paralel, spre a obține o vedere mai bună, lumea pe aici fluieră, deci sunt câțiva localnici care fluieră și vor să mă arate că vin vulturi dacă fluieri. Nu prea știu ce să zic despre chestia asta, doar că mă bucur puțin de această priveliște. Este absolut superbă. Acum chiar pot să zic că sunt regele lumii, efectiv așa mă simt. Wow! Și tocmai aici am ajuns în satul Kinalig și cam așa se prezintă lucrurile. Evident că nu e asfaltat. Partea foarte interesantă despre locul ăsta e că e atât de izolat încât cel mai apropiat oraș e la vreo 60 de kilometri de mers prin serpentine. Ploaia s-a oprit, deci automat stăm mult mai bine decât credeam și acum o să ne pierdem pe aceste străduțe. Să vedem cum se prezintă, cam cum e infrastructura pe aici și cum sunt oamenii. Din ce am înțeles, în zona asta și în aceste comune trăiesc în jur de 2000 de oameni și aici nu se mai vorbește limba azeră. Acești 2000 de oameni vorbesc un dialect propriu, dialectul Kinalig, care a apărut din cauza faptului că sunt pe deplin izolați. Deci, practic, nu ai cum să te înțelegi aici cu ei, nici dacă îi știi azeră. Totuși, din ce am înțeles, se mai vorbește și puțină rusă, dat fiindcă suntem fix la granița cu Dagestanul. Și tocmai ce m-am suit pe un acoperiș, mai jos sunt niște gospodării și hai să vă povestesc niște chestii interesante despre acest sat de munte. În zonă sunt două sate, satul Chak și satul Kinalig. Aici e foarte interesant pentru că oamenii care habitează aceste sate nu mai sunt azeri, nu au nicio origine turcică. Ei, la origini, sunt foste triburi caucaziene. De aici și limba, care este absolut unică acestei comunități. După cum vă dați seama, sărăcia pe aici este lucie, totuși lumea este foarte indiferentă. Adică mă plimb pe aici, nu m-a băgat nimeni în seamă. Am avut câteva priviri așa de, sunt mai ieșit din comun, merg cu o cameră pe aici, doar că până acum n-am avut nicio interacțiune cu un localnic. Străzile sunt destul de goale și mă bucur că nu mai plouă. Ce mi-aș dori ar fi să găsesc cazare în aceste sate și acum o luăm la pas ca să căutăm. Continuăm drumul pe aceste mahalale și o chestie foarte interesantă pe care am observat-o e că aici casele sunt una peste alta. O, să nu mă curentez. Deci pe aici casele sunt una peste alta și acoperișul este căptușit din chirpici. Deci ai niște structuri pe piatră și pe bârne și aici e un fel de chirpici care
căptușește acoperișul. Uitați aici, vedeți mai bine construcția. Evident, sunt iar suit pe acoperișul unei case, aici în Azerbaijan. Uitați butelia asta, cum au îmbrăcat-o în ceva sac. Asta e protecția lor anti-explozie. Pe aici încă nu s-a inventat ISU. Și asta e casă de om. Deci pe aici se intră într-o casă, efectiv. Aia e ușa de la casa omului. Acum știu că acest tip de conținut poate să pară o romantizare a sărăciei și poate să fie destul de controversat pentru anumiți oameni. Doar că ideea mea, când am pornit canalul ăsta, a fost că atunci când mergem într-o țară, vă voi arăta ambele fațete. De la locurile pe care guvernul se mândrește cu ele și vrea să le vezi, cum sunt clădirile alea incredibile pe care vi le-am arătat în Baku, la locuri de genul mai uitate de lume, cu găini și toate cele, pentru a vedea și cum arată viața dincolo de poleala pe care aceste guverne au tendința să o pună. Așa că simt că este de datoria mea, ca și creator de conținut, în această nișă, să arăt ambele fețe a monedei și să ajut oamenii care doresc să viziteze astfel de locuri să știe ce îi așteaptă dacă ies din capitală, ce îi așteaptă dacă ies din niște districte turistice și mai mult decât atât, să vadă cum trăiesc alți oameni. Pentru că doar văzând ambele fețe ale monezei, poți să înțelegi țara, poți să înțelegi oamenii și de multe ori poți să fii recunoscător și pentru ceea ce tu ai. Totuși, contrar acestor așteptări, și în astfel de locuri și în locuri de genul, mai puțin dezvoltate, găsești frumusețe. Găsești frumusețe naturală, găsești frumusețe prin oameni, găsești frumusețe prin oile astea drăguțe care trec pe lângă tine. Și chiar dacă nu e nimic de romantizat în situația actuală și în situația asta cu infrastructura, totuși trebuie să învățăm să ne bucurăm de ce avem în jur. Și uite, am găsit niște mieluți foarte drăguți. Mă duc să fac o poză cu ei, sunt prea scump, Doamne. Vă dați seama că n-am ratat ocazia să smotocesc mieluțul ăla, efectiv incredibil de drăguț, ador animalele de pe aici. Și acum continuăm drumul. E prima casă pe care o văd vopsită în albastru și ca să vă dați seama de altitudinea la care ne aflăm, uitați norii cum zboară deasupra satului. Guest house. Oh, a guest house. Yeah, just we have two guest house. Perfect. Tocmai ce mi-am găsit cazare și acum ne îndreptăm către un localnic care e dispus să mă țină la el în casă. Haideți să vedem în ce condiții. Mi-a cerut 25 de manați cu mic dejun inclus, deci asta ar însemna în jur de 12 euro pe noapte. Pentru o cazare în mijlocul munților și într-un mediu atât de autentic, s-ar putea să merite. Totuși, hai să vedem. Cât om vedea. De dormit, alternativa e să dorm pe jos în seara asta, așa că hai să vedem unde dormim. Ok. Aici este casa, ne descălțăm și tocmai ce am pătruns în interior. Oh, e super drăguț. Și mă aflu în camera unde îmi voi petrece noaptea. Cred că o să doarmă mai multă lume lângă mine, dar asta e. Văd că sunt 5 paturi aici și par destul de confortabile. Doamne, cât de mici sunt pereții. Puțin cam sovietic așa, dar îmi place. Mă simt ca la bunici în vizită. Superb, efectiv. Și ziceați că nu mă descurc. M-am găsit cazare aici. Bună dimineața cu acest mic dejun obraznic cu un pahar de ceai. Cred că aici e niște peltea. Aici avem pâine de asta la țest. Cam singurel pe aici, dar rezistăm. Copilașii aleargă și astăzi urmează să ne reîndreptăm spre Baku. Deci ce a fost frumos a trecut, urmează un drum destul de lung. Guys, asta e gem de struguri și e absolut superb. Cam asta e tot micul dejun, pâine cu gem de struguri și un ceai. Da, intră bine. Ori mi-o foame, nu intră bine, dar uitați cât de bine arată. Și dacă ți-a plăcut acest videoclip, lovește în butonul de subscribe cum lovește doamna asta Lâna, ca să poți veni cu mine și data viitoare în astfel de locuri.